și bine v-am regăsit la un nou joc. Azi nu postam, dar din păcate o voi posta. Nu prea merge camera. Brawl Stars Infinite. G. Unde știi? Uitați brawlerii mei. Mama, am 10 brawler, mă. Vreo dat? Da. Mă gândesc, ia mână. Fundat Leon. Îți place? Închid camera mai bine. Da, să nu puiam. Uite. Stradez. Scuzați legea de la noi. Uitați. Haideți Avansează. La 5 dat și acum. Stați un pic. Că vreau să-i adaug un pic. Serios, uitați soluție. Wow. Poate. Vedem ce o să ne pice. O să fie. Așa că ne frică. Să vezi, dar e chiar și nu e chiar cu heal. Nani! Taceți, băi! Bărri. Aia, la cine e asta? Mortis. Wow! Nu puneți bravo. Nu este pe rosa, pe Andanum. Ăla, cum îl cheamă, mă? Bun. Asta e... Da, nu vreau să zic. Aia care mi-a dat o prima dată. El. Nu știi? Asta știi? Ia ce este? Pen. Ia uite, bă! Dariel. Mă că îmi pică foarte mult timp. Gin. O să vă arăt și contul adevărat. Cine vrea să joace cu mine. După jucăm online, Ștefan. Și o să... Când mi se încarcă. Da. Gata, mai sunt 5 și nu mai mai pica niciunul. Ultimul pică. Hai că pică. Astea sunt norocase. Taceți din gură. Să povede mama cu dulapul. Ce tu? Dulap. Uite să tace. Hop. Acum mergem și apă. Tace. Mamă. Ce n-am avansat? Hello. Your soul is mine. Your soul is mine. Cu hack. Multe rău. Hai că nu.
Multe. You look cool. Show me ignorance. How little time. Oh, oh, oh. That's my Ready for composting. Wait a minute. With the power for the win. Uitați brawlerii. Care nu e. 17 și o să vă arăt pe contul adevărat. Uitați Ia să băulă. asta și pe acesta. Uitați în vârtul. Asta e adevăratul. Stai față. Cont. Nu e fals. Este brawlul ăsta adevărat. Uitați, am 316 trofee, așa. Și am 6 brawleri. Vedeți? N-am bățit. Am și pe ăsta și pe ăsta. Și pe ăsta și pe ăsta. Așa, atât. Vrei să-ți fur contul? Stai liniștit, nu-mi furată nimic. Dacă vreau să-l fur. Hai, mai intrăm o dată, mai deschidem încă 100 de din astea, cum se numește, cutii. Deschid și mi să scriu aici. Taci, mă. Cu gândică rămâne norocos. Ceva. Îți deschizi tu big box-urile. Toate Da, 10? după ce fac asta. Un gadget! Primul gadget. Al doilea. E foarte tare, frate, dar poți să te joci, dar eu vreau să le deschid. Să am toți brawlerii. Și pe Crow? Da, cioara aia. Spike. Nu. Gata. Cheamă și pe o Florică. Să vadă ce am eu. Nu mai bate, sună-l pe Florică. Că stă în față. Scuzați-le că le deschid repede, dar sunt 100, acum sunt mai puține și nu pot să stau așa de mult. Așa să le deschid, uitați. Pică. Hai că pică. Pică acum. Pică. Înțelegeți? Nu, dar nu pic. Nu se încarcă. Nu mai pică nimic. Un pic mie până la urmă. Dar tu vezi ce n-avansezi la Brawl Pass? Taci. Căcaci, că nu știu. Nu știu cum să Brawl Pass, dar e fain. Ia cine m-a picat. Asta legendară, doar legendară. Voi l-aveți pe... Cum o cheamă? Leon? Da, nu. Măi, m-aș bucura să-mi pice Leon pe cont adevărat. Pe cont adevărat. 2, 3 legendare. Nu mi-a picat nimic până acum de acolo. Nu mai deschid. Decât Crow și Spike. Ha, trebuie să treabă, tu știi ce fac. Toate? Da. Să pice. Haide, mă, deschide-le mai repede. Asta ultimul. Pică?
Caca. 10. Uite, apasă numai, uite, aici, să avansez. Cum n-am învățat până acum? Învățat. Stai tu. Vrei să scriu Megabox? Nu. De ce? Că din ăla sticlă. Îl deschizi tu? Ce? Tai Megabox-uri? Deschizi tu Megabox-uri? Nu-ți place? Nu are pică 6. Și pică roller. Tragi în gură. Dar el nu se cacă. El nu se cacă. Cine? Da. Nu-i facă nimeni. Uite, avem puncte picioare. Gata, 19 brawleri. 19? Da. Hai, deschide. Ce? Vrei să ai toți brawlerii? Fac eu cumva să ai toți brawlerii. Ia să vedem, deschide. Vrei să ai toți brawlerii? Ca știu un bug cum să ai toți brawlerii. Vrei? Uite asta, apasă acolo, da? Și apasă pe celălalt big box. Îți dă toți brawlerii. Da, da? Adunau, pornit. Tot cu Star Ce Power. sunt astea? Star Power Astăzi că nu și, uite, mai apasă pe ăsta și aici îți dă toți brawlerii. acasă au fost în piață. Acasă. Toți. Acasă, fă. În piață. Acum du-te la brawler. În piața mare. În piața mare. Mama! Ia pe toți. Vezi ce știu? Ia și dacă deschid, nu mai pică Nimic. din astea, știi? Da. Jucăm? Te vreau și eu să Da, jucăm fă, și da, la... am fost în Stai. piață. La Am fost în Solo. piață, Sudo. solo. N-auzi? Joci? Nu mă Dar nu auzi? vreau cu ăsta. Am fost până în piață. Joacă. Așteaptă-te să aștept. Pa! Am la mâncare.